la un episod, aici suntem cu Aris, Salut! care nici măcar nu mai știu dacă e spawnat. Bă, vei spawnat aici? Ah, da. Locul 5. Îți pe locul 6 România Risco, România Redcu. Hai undeva în dreapta sus. Așa, în episodul trecut am făcut noi ceva fain, dar asta e faza că am uitat să ne înregistrez și mie vocea. Nu așa, bă? Da. Ești lângă unul cu skin, îs lângă Hero Bang. Nu, mă mănâncă. Aproape m-am mâncat. Ce m-am mâncat? Cine te-a mâncat? Ăla de pe primul loc. Nu, ăla de pe a doilea. Hero Bank. Ah, să mie mă 50k. Și n-are skin fain. Dar tu de ce ți-ai pus skinul de Cowgirl? Poftim? De ce ți-ai pus skinul de Cowgirl? Acum l-am altul. Nu l-am pe cel de bubniță. Ăla de oul? Poftim? Ăla de oul? Da. Ăla îmi place mie. Preferatul meu skin. Nu întreba de ce nu joc cu el. Sau de ce n-a făcut niciun episod cu el. Ăla de mine pe unul. Am dat split-ul greșit. Hai, dar te rog, dă-i și tu split la momentul nepotrivit. O da split la momentul nepotrivit. M-am mâncat la momentul nepotrivit. Unde ești? Cred că pe la mijlocul hărții, nu știu sigur. Dar mă îndrept spre dreapta, jos. Și mă îndreptam spre dreapta sus. Hai, acum ai venit sus. Ai skin de oul acum? Momentan? Bă, puneți numele meu și cu acea skin să facem troll. Nu. Ai dreptate. Nu, Îmi pus și eu skin-ul care l-ai tu? nu, lasă. Asta e episod, nu troll. Bă. Episodul cu troll va fi altul. Postez de 2 ori pe zi și se dă... Bă, serios, a venit unul cu skin-ul meu. A, ba nu. Cum îl cheamă? Vine mai sus dacă ești acolo. Vii mai sus, bă, te rog. Păi vine sus. Nu te văd. Știi cât mă enervează? Gata, acum am zis. Ești lângă unul Batman? Nu. Eu trebuia să-l omor pe Batman, dar lasă-l, că și el are o șansă la trăire. Îți fix colț, dreapta, jos. Jos? Da. Ok, eu mă urcam în sus. Vin acum. Cum de nu m-am întâlnit cu tine? Îți pe locul întâi. One for acum îți pe locul 2. Dar unde ești? Bă, vine ori de dreapta sus, că m-am întâlnit cu unul talinută, nu știu cum. Eu sunt lângă unul Trox. Ia, dau space, așa. Nu mă mănânci așa, mă. Fac troll. Da. Pui am noi. Lui fake team îi fac. Fake team lui Trox. Ah, cât mai era.
Un virus. Acolo de te. Mama, te rog, te rog. Sunt pe locul 3. Acum 4. Acum eu sunt pe locul 2. Sunt pe locul 3. Îl știai pe Trox? Vreau să fac un pus split, el aveam virusul pregătit și tot. Da, prostul nou. Și eu crezut că face în timp. Și l-am mâncat. I-am făcut fake timp. Bă, un pic nasol că la gar.re nu prea sunt virus, mă. Da. Bă, pe Giants. Virusul sunt punctele tale. Știi ce faine? Poate jucăm și noi un Giants. Un puslet. Un virus. Vetre. Nenea. Nenea. Unde ești? Nu știu. Pe mapă. Și eu stau pe mapă. De ce n-ai mapă? Așa. Ce facem acum? Stai că televizorul a prins. Nu. De fapt, da. Bam! L-am mâncat pe Batman. Stai o secundă. Îl așteptăm pe Aris. Gata. Așa, ce făceai? Joc în modul acid. Joci cu modul acid. Da. Hai să încerc și eu. Challenge, mega challenge. Nu înțeleg nimic pe aici. Bă, eu de-abia mai dau seama cine sunt eu. Eu nu vezi cum merg punctele, vezi zic că e curcubeu. Și câți virus? Iluzie optică. Mamă, eu văd că se învârt punctulețele în jurul meu. Da, și vezi că e cu virus. Oh Foarte. my god, dacă dai... Bă, dă split de foarte, foarte multe ori 10 secunde. Nici mă... Bă, nu știu ce. E cineva albastru lângă mine. Și eu merg random și Holy shit. nici nu văd că merg. Nu mai joc cu acid mod. Cred că l-am fi dat pe ăsta. Nu m-am întâlnit deloc cu Aris în episodul ăsta. Și durează cam mult până când ne întâlnim noi, că mapa asta e... Oh my god! Ce? Am dat multe split-uri și ăla a dat split în mine și făceam amunit repede. Și l-ai mâncat? Da. Adică nu chiar tot. Mai avea Cât de- cam gen 15 puncte. Eu rup space-ul. Tu cu ce dai space? Cu toată mâna așa? Sau cu degetul mare? Sau degetul... Sau cu toate? Eu merg în stânga sus. Stânga sus? Da. Dacă ești în stânga sus, vină mai spre dreapta, că este un virus. Vreau să fac pop pe tine. Da, să nu spargă nimeni. Unde ești? Vine spre dreapta. Serios? Vină mai spre stânga. Ok.
Adică nu chiar stânga sus, du-te din dreapta în stânga, ceva gen pe diagonal. Nu, lasă, du-te din dreapta sus, că sigur n-ai înțeles de ce. Serios? Da. Dar ești pe acolo prin stânga? Da, asta aproape de strânga. Apoi vin la majorie dreapta. Măcar în episodul ăsta să ne întâlnim, că durează cam mult să faci Stai, nu te mai mișca, mi se pare că te-am văzut. Unde ești mai jos? Vino puțin mai sus. Dar eu sus. Bă, l-am văzut pe unul aici. Și mi s-a părut că tu ești. Bă, eu am văzut un nume, cred că tu erai. Eu sunt stânga, sus, fix colț. Vin mai jos? Nu, rămâi acolo. A, uite-te. Așa, acum ne-am întâlnit cu Aris. Ce faci? Acum mai încolo este un virus, hai spre el. Ok. Dai multisplitter, bă. Na, feed. Dar nu mai mânca deloc. Este un aici. Hai să-l facem. Hai pe el. Tri. Serios? Mă urăsc. Și cam asta a fost tot videoclipul cu fail-ul lui Aris. Sper să vă Moarele placă. fail. Așa, ne vedem data viitoare. Pa!